Liderul transnistrian Evgeni Șefciuc condamnă încercările Chișinăului de a tensiona situația din zona de securitate și de a face din Tiraspol un agresor. Acesta s-a arătat deranjat de reacția autorităților de la Chișinău după ce Tiraspolul a aprobat un document cu privire la frontieră. Se încearcă de a transforma Tiraspolul într-un agresor, că am dorit să luăm ceva nu știu de la cine. Nu este adevărat acest lucru. Înainte de a comenta legea cu privire la frontieră, ea trebuia mai întâi citită. Transnistria niciodată nu a adus o politică agresivă față de Chișinău și nu o va face, dar în același timp își va apăra interesele. Șefciuc consideră că părțile implicate în conflict ar trebui să se întoarcă la masa de discuții și să nu pună piedici unei alteia. Liderul transnistrian spune că este gata să se întâlnească cu reprezentanții Chișinăului, dar nu la ceai sau la o cupă de șampanie, așa cum se întâmpla până acum. Concomitent, Evgeni Șefciuc s-a arătat îngrijorat de intenția Chișinăului de a instala puncte vamale pe Nistru. Transnistria nu a schimbat regulile de trecere a frontierei pentru cetățenii moldoveni. Din păcate, vedem că partenerii noștri de la Chișinău schimbă regulile de trecere a frontierei, folosind instrumente după necesitate. Asta, desigur, îngrijorează cetățenii transnistrieni. Ar fi bine să revenim la problemele unde putem găsi o înțelegere în domeniile social, politic și economic și să nu creăm dificultăți unii altora. Acum câteva luni, autoritățile de la Chișinău, sub presiunea cancelariilor europene, au anunțat că vor instala pe malul Nistrului mai multe puncte de control. Adversarii acestei idei au anunțat că guvernul de la Chișinău urmărește instalarea unui hotar între cele două maluri. La scurt timp a urmat reacția Tiraspolului. Autoritățile din stânga Nistrului au adoptat o lege cu privire la frontiera de stat, incluzând în teritoriul său și localitatea Varnița, care se află sub jurisdicția Chișinăului. Acest lucru a provocat nemulțumiri la Chișinău, urmând o serie de acțiuni care au tensionat relațiile între partenerii de dialog. Experților le vine greu să prognozeze evoluția de mai departe a relațiilor dintre cele două maluri, reieșind din provocările care sunt lansate din ambele părți.